Când viața te plouă, pune-ți cizmele din cauciuc, ia-ți pelerina din cuier sau umbrela și aleargă prin ploaie. Aleargă, sari prin băltoace cu bucuria unui copil, căruia nu-i pasă că se udă. Lasă ploaia să-ți spele noroiul, lacrimile, tristețea, dorurile, necuvintele și agață-te de curcubeul pitit după nori. Când viața te pârjolește cu arșiță și secetă, privește soarele drept în față și aleargă spre el. Aleargă dezbrăcată de prejudecăți, aruncă hainele grele și aleargă. Lumea întreagă va crede că ești paparudă, va crede că invoci ploaia și chiar îți va mulțumi. Când viața te ninge, pune-ți cizmele, paltonul, căciula, fularul, mânușile și aleargă prin zăpadă. Aruncă-te în zăpadă și fă îngeri, îngerii tăi din zăpadă. Lasă zăpada să te ningă, lasă zăpada să pună alb, acolo unde este negru sau gri în viața ta. Apoi, cu bucurie de copil, fă un om de zăpadă, omul tău de zăpadă. La primăvară, el se va topi, poate chiar de dorul tău. Când viața te geruie, aprinde focul în sobă și ascultă povestea pădurii. Fierbe o cană cu vin, pune scorțișoară, coace o felie de dovleac pe șarul pădurii. Încălzește-te la gura sobei, privește jarul și ascultă-i povestea. Soarbe pendelete licoarea bahică, privește-i aburul fierbinte și dansează odată cu el. Când viața îți dă jumătăți de pahar, ia-ți un pahar mai mic, toarnă-ți jumătatea plină în el și o să ai din nou paharul plin. Când viața e prea agră, dă drumul tare la muzică, adună lămâile din viața ta, pune miere, câteva frunze de mentă, câteva cuburi de gheață, fă cea mai bună limonadă din viața ta și nu te grăbi, soarbe-o încet cu un pai. Când viața e amară, adună tot pelinul și dezinfectează-ți toate rănile de pe corp și din suflet. Apoi, fă-ți cea mai tare, cea mai aromată, cea mai neagră, cea mai amară cafea. Servește-o din cea mai fină ceașcă, pune câteva cuburi de zahăr, soarbe-o încet, încet cu ochii închiși și la naiba nu te mai voi cări. Viața, din orice unghi-ai privi-o, e o povară unică, irepetabilă și mai ales frumoasă.